Mai departe, scorpioni. Trecem la scorpioni. Dragii mei, scorpioni, la voi această lună, lună plină cu eclipsă vă cade în casa 11 și se activează aici. Se activează axa 5, 5-11, axa creativității, a obiectivelor înalte și a contribuției colective. Casa 11 are legătură cu idealurile noastre cele mai înalte, da, obiectivele noastre înalte și cu persoane, grupurile de persoane cu care hai să zicem că aveam în care avem o contribuție. Ce putem să spunem că se activează în ceea ce privește aceste grupuri de persoane la voi? Părerile tale, mie vine să spun. Ce părere ai tu despre, hai să numim așa, părere, emoții, hai să zicem așa. Ce emoții și sentimente se activează în tine în legătură cu obiectivele pe care le ai tu, obiectivele tale de viitor pe care le ai? Poate ai un, nu știu, ai un proiect sau, nu știu, vrei să faci ceva, da, în următorii ani sau în următoarele luni de zile. Ce se activează în tine la nivel emoțional? În legătură cu grupurile de persoane sau cu prietenii tăi cu care împarți un anumit soi de lucruri în comun, să zicem așa, ce trezesc în tine aceste persoane? Ce emoții și ce sentimente ai față de aceste persoane? Mm, Există în ultima perioadă nevoia sau poate tu ai fost pur și simplu, hai să zicem că ai fost, ți-ai criticat în ultima perioadă prietenii, ți-ai criticat obiectivele, idealurile tale de viitor, ai fost foarte exigent cu aceste lucruri, cu aceste persoane, ai încercat să controlezi o anume situație în legătură cu niște persoane din viața ta în ultima perioadă, te-ai izolat și ai preferat să fii, într-un fel sau altul, singur. Mm? Cauți motive sau ai căutat în ultima perioadă motive să nu te mai apropii emoțional de nimeni, nici de obiectivele tale și nici de alte persoane? Casa 11 are de văzut cu idealurile noastre, da? Ce ne spune cuvântul ideal? Vorbim despre ceva imaginar, despre ceva ireal, despre ceva utopic. Așadar, ce ideal de perfecțiune, pentru că de-aia vorbim aici cu Fecioara în casa 11, ce ideal de perfecțiune inconștient ai tu în legătură cu aceste grupuri de persoane, în legătură cu socializarea, în legătură cu obiectivele și planurile tale de viitor? Care este acel ideal de perfecțiune? A început să fie o rutină pentru tine modul ăsta de a gândi? Întreabă-te. Când a fost ultima oară când ai avut un contact cu adevărat intim și emoțional cu un grup de persoane cu o viziune diferită de a ta? Pentru că aici am foarte multă manie și strictețe și control și autocontrol și, da? Când te-ai întâlnit ultima oară cu persoane cu o altă concepție sau cu o altă mentalitate decât a ta? Îți controlezi emoțiile în exces? Ești invidios sau gelos sau geloasă pe o anumită persoană
care face parte dintr-un anume grup de persoane din viața ta, da, un prieten, ca să zicem așa, ca să ne înțelegem. Ești invidios sau gelos pe o anumită persoană din cercul tău apropiat, care poate are altceva de făcut sau e atentă la altcineva și nu este atentă la tine, acea persoană. Mm? Când vei găsi răspunsul la întrebările astea, vei conștientiza, da, aici avem această conștientizare. Nu neapărat ca să îți răspundeți, pentru că e bine să conștientizezi singur, dar vei fi înțepat, vei fi conștientizat, se va pune o realitate în față. Acea realitate poate avea legătură cu faptul că ești deconectat în totalitate de ceilalți. Ești controlator și exigent. Poate ți se spune deja. Poate sunt persoane care îți spun în față, băi, stai cu minte, că încerci să mă controlezi sau încerci să-mi bagi în cap o mania ta de a fi, de a gândi și nu se pupă cu mine, pentru că aici e vorba despre axe, despre aceeași axă, da? Deci aici e vorba despre atenție, atenție. Nu încerca să bagi, să schimbi, wow, aia acum vine, n-am nimic scris de genul ăsta, dar îmi vine acum. Nu încerca să schimbi mentalitatea unui întreg grup de persoane, impunându-ți-o pe a ta, pentru că făceara, am zis, e maniatică, da? Nu, aici e momentul să începi să observi că nu o să ai relații armonice într-un fel sau altul, da? Dacă tu nu te responsabilizezi, aici vreau despre singurătate, vei sta singur cuc. Toată lumea va fugi de tine, pentru că nu au altceva de făcut, nu le rămâne altceva cumva, da? Așadar, atenție! E un foarte bun moment să te eliberezi de aceste tipare și să cauți contact emoțional profund. Casa 5-a, da? Să intri în grupuri și rețele care să te ajute să-ți schimbi viziunea atât de analitică, practică și perfecționistă. Soarele din Pești, în conjuncție cu Saturn, se află în casa ta 5 și te îndeamnă să începi procesul de a te exterioriza, de a fi tu însuți și de a face ceea ce îți face plăcere. Acum, atenție, casa 5 are legătură cu creativitatea, cu distracția, da, am spus și la Leu am descris, nu? Nu, la Taur, cred că am descris, da, pentru că le cădea la Taur aici casa 5 eclipsa, însă aici e vorba despre da, are legătură cu creativitatea, distracția, hobby-urile, copiii, spontaneitatea, nici nu mai știu, iubirea, da, relațiile de iubire, dar are o mare legătură cu ego-ul, casa 5. Așadar, în următoarele 6 luni ar fi foarte benefic pentru tine să integrezi în viața ta mai multă, nu știu, hai să o numim fluiditate în cazul tău, da? Să te distrezi un pic mai mult, ieși din casă, întâlnește-te cu prieteni, fă lucruri care să-ți facă plăcere. Poți să, nu știu, să înveți într-un fel sau altul din nou, să fii copil, să fii spontan, să fii mai vesel, să creezi ceva nou, de ce nu, da? Fie un proiect personal sau chiar și un copil pentru alții dintre voi, dacă asta vă doriți. Un nou hobby, caută-ți un hobby. O relație, dacă nu aveți o relație, da? Pentru că este casa iubirii. Un drum spiritual, pentru că vorbim despre zona Pești, care să te ajute să te vindeci, să crești. Iar în ceea ce privește ego-ul, a fi tu însuți, pentru că este casa în care soarele se strălucește cel mai mult, da? De-aia vorbim despre ego în casa 5. A fi tu însuți și a ști cine ești cu adevărat
sunt două lucruri total diferite. Întâi trebuie să te cunoști și apoi să fii. Așadar, nu te lăsa păcălit de ego-ul tău care poate îți spune o poveste eronată despre tine. Hmm? Ca, energia peștilor are legătură cu dizolvarea ego-ului. Ca să ajungem să dizolvăm acest ego, nu trebuie să renunțăm la el. Și vreau să ne înțelegem, am explicat și în introducere, da? Nu trebuie să dispară din noi ego-ul. Ego-ul este foarte sănătos, atât timp cât nu călcăm pe nimeni în picioare. Da? Însă, dacă tu aici ai mania aia a persecuției, în care să încerci să schimbi, să dai cu sapa în cap altuia, ca să îi schimbi mentalitatea, părerea, dar nu e vorba de o persoană, e vorba de un grup de persoane, atenție mare. Nu știu despre ce grupuri de persoane vorbim. Pentru unii dintre voi poate să fie prieteni, pentru alții dintre voi persoane pe care le-ați cunoscut recent, vrei să schimbi părerea tuturor, da? Să-ți impui tu aici, într-un mod foarte strict, ca fecioară, da? Să schimbi părerea celor din jurul tău, pentru că părerea ta este cea mai bună. Nu contează despre ce păreri vorbim, despre ce subiect, să zicem așa. Aici e vorba despre îndreaptă-te către a observa că ego-ul tău poate este prea inflamat într-un fel sau altul și te comporți ca fiind cea mai importantă persoană din univers. Vrei să fii mereu cel care să fie în centrul atenției, cel care are ultimul cuvânt de spus, cel care are întotdeauna dreptate, cel care e cel mai frumos, cel mai deștept, cel mai... Îmi înțelegi ce vreau să zic? Nu sunt aici ca să jignesc, ci pur și simplu să fac... Nu trebuie să fac eu lumină, pentru că ți se va face lumină. Ți se închid ușile, pentru că ești în totalitate deconectată de oricine din viața ta. Nu faci decât să vrei să îi faci pe ceilalți să vadă lucrurile ca tine. Și nu e despre asta. Da. Așadar, am aici scris așa. Ego-ul tău te face să te comporți ca fiind centrul universului și să vrei să fii mereu aplaudat pentru că ești cel mai frumos deștept și ai foarte mare dreptate întotdeauna. Ai dreptate că trebuie să te... Nu, ai dreptate să te plângi mereu, da, ca și cum tu ai dreptul să te plângi, mai ales dacă nu ți se cunosc meritele. Aici, sentimentul de merituozitate, pentru că există în casa a cincea, da, cine sunt eu aici, strălucesc cel mai mult în casa a cincea, da, eu trebuie să învăț să fiu un pic umil, aici cu energia peștilor în casa a cincea este vorba de a fi umil, nu e vorba de a mă umili, că e diferit, ci e vorba să-mi văd lungul nasului, ok. Cine sunt eu? Eu trebuie să ajung să mă cunosc. Dacă eu nu știu cine sunt și nu sunt decât ego-ul meu și încerc să schimb părerile tuturor persoanelor din jurul meu, atunci am o mare problemă care se va pune într-o mare evidență în această perioadă. Da. Saturn îți va pune realitatea pe masă și îți va arăta consecințele din viața ta a acestui ego inflamat. Te va obliga să-ți asumi o muncă personală. Să fii responsabil, să fii matur, să-ți asumi ceea ce spui, ceea ce faci, de ce faci ceea ce faci și să începi un nou ciclu, pentru că toți începem un nou ciclu acum, în această perioadă, în care în primul rând să te cunoști cine ești, pentru că nu ești ego-ul tău. Nu ești doar ego-ul tău. Aici vorbim despre eliberare de ego și de mania de a încerca să le schimbi părerea celorlalți și să le impui părerea ta. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Acum,
Acest sextil și acest trigon care se formează cu Uranus din Taur se află în casa ta a 7-a. Aici vorbim despre casa relațiilor și a parteneriatelor. Prin partenerul de viață care poate a schimbat ceva în tine sau un partener de viață care a schimbat în tine ceva, e posibil să poți să te vindeci mai repede de aceste aspecte ale tale. Poate tu în momentul de față ești cine ești pentru că ai un partener sau ai avut un partener care ți-a revoluționat viața de familie, viața de cuplu, pe tine însuți, te-a dat peste cap, te-a schimbat în totalitate. Da? Vorbim despre 6 ani de zile, de exemplu, nu știu cât, nu contează anii, vorbim aici despre faptul că Uranus are 6 ani de când este în Taur și în acest context este în casa relațiilor pentru tine. Ceva s-a întâmplat cu partenerul de viață pe care l-ai sau l-ai avut. S-au întâmplat multe schimbări în viața acestui partener de viață sau ai cunoscut o altă persoană în ultima perioadă care ți-a dat viața peste cap. Ceva are legătură, da? Tu te poți folosi de această energie care să te ajute prin acțiuni diferite față de cum ai făcut până acum, cu acest ego, cu această manie de a încerca să le schimbi mentalitatea tuturor persoanelor care intră, să vadă lucrurile ca tine, așa, da? Deci aici este vorba despre prin această persoană sau prin ce a lăsat această persoană în tine, tu poți să acționezi într-un mod diferit și să cu intenția de a echilibra, pentru că vorbim despre casa 7 care înseamnă echilibru, e casa balanței în origine, da? În a echilibra toate relațiile pe care le ai. Dar e vorba despre, întâi, vezi cine ești, de ce ești cine ești în momentul de față, fă schimbări în toate relațiile tale, vine să spun aici. Acționează să schimbi tu mentalitatea, nu să-ți schimbi, îi obligi pe ceilalți să-și schimbe mentalitatea în funcție de cum vezi tu lucrurile. Cam așa văd eu că stau lucrurile la voi, dragii mei scorpioni. Da. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da? Din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da? Întrebarea 3. Ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă, cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să
trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez. Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? Acea, după cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile dacă le aveți. Ciao!